3 ore care stai aici. Nu e vorba de 3 ore. Trebuie să ne trezim. Aceasta este poarta principală, poarta Pile. Cine va dori să urce pe ziduri, intrarea se face pe aici. Für eine Apotheke. Einer der Dar doar dacă doriți să schimbați. Dacă nu aveți card, dacă aveți card, folosiți-vă de card. Oricum, chiar dacă noi intrăm în Bosnia acum, noi mai avem de văzut. Este monetăria statului. Cine dorește poate să o viziteze. Poate să duce frescă, da? Da. După această speranță, erau cei care conduceau orașul. Iar comanda era foarte Ovo ne možete raditi. Zašto vi ne poštujete? Poštujemo na broju. Kako da poštujete? Na
da me svi ostave na miru jer tek sam sa posla bila izašla. Small size. Small size. Yes. Okay, like it. Maria, Dobro, da bi se